România are în prezent, în mod oficial, aproximativ 25.000 de persoane cu deficiențe de auz, din care mai bine de un sfert se află în capitală și în județele limitrofe. Sunt oameni cu aceleași nevoi spirituale ca restul populației și care de ani buni sunt păstoriți de părintele Mirel Ilie, ce a acceptat cu smerenie această misiune pe care Dumnezeu i-a încredințat-o. A fost un urcuș dificil, dar astăzi familiile nou întemeiate în comunitatea surzilor se bucură de înțelegerea tuturor momentelor slujbei cununiei sau a botezului, se pot spovedi și pot fi în comuniune în fiecare duminică la biserică. Mai mult decât atât, nevoile copiilor hipoacuzici care cu greu reușeau să absolve examenele și să înainteze în școală către facultate vor fi acoperite într-un centru multifuncțional în care vor beneficia de pregătire suplimentară și dezvoltare socială și psihologică. Tot aici, părintele și credincioșii cu deficiențe de auz se vor bucura de o capelă dedicată nevoilor lor. Părinte Mirel, bine ați venit la Oamenii Timpului. Vă mulțumesc tare mult! Bine v-am găsit, eu vă mulțumesc pentru invitație. Că dintr-o lume în care, nu știu, cred că m-am obișnuit foarte mult să nu vorbesc și doar să dau din mâini, este o emoție că vin la o misiune în care, de fapt, trebuie să-mi țin mâinile ocupate, să încerc să vorbesc. Cum slujiți Sfânta Liturghie pentru comunitatea surdomută, Părinte? Așa cum fiecare dintre noi ne bucurăm de tot ceea ce simțim și de ceea ce ne oferă Dumnezeu prin natura pe care a creat-o și prin lumea pe care am primit-o în dar, și empatizăm prin auz, persoana deficientă de auz și vorbire comunică prin limbaj mimico-gestual. Dacă într-o biserică putem să ne retragem într-un colț, lângă o icoană, să încercăm să ne regăsim pe noi înșine, persoana deficientă de auz și de vorbire trebuie să privească ochi în ochi cu preotul care slujește, pentru că preotul slujește pe solee, în fața Sfântului Altar, în limbaj mimico-gestual. Este un cumul de stări și de trăiri. De ce spun lucrul acesta? Că nu poți să rămâi pe loc. Trebuie să faci o mișcare puțin scenică. Pentru că în momentul în care tu spui despre Preasfânta Născătoare de Dumnezeu, arăți către Maica Domnului, când vorbești sau când te rogi și când o ictenie este adresată Mântuitorului Iisus Hristos, te adresezi Mântuitorului Iisus Hristos. Este atât de profund, cel puțin la început, venind într-o lume în care vorbeam și dintr-o dată am început să slujesc în limbaj mimico-gestual. Mi-aduc aminte că după vreo 10 sfinte liturghii m-am dus la spovedit și am spus părintelui, am început să plâng, eu cred că am ajuns într-un loc în care nu trebuia. De ce s-a mirat? Nu mai simți Sfânta Liturghie. Și am zis, omule, trebuie să încerci tu să te educi pe tine. Așa cum chem la epicleză Duhul Sfânt care să vină să sfințească darurile cu voce, chiar dacă îl chem cu semne, Dumnezeu știe și cunoaște lucrul ăsta. Mi-a trebuit, cred că, vreo 2 luni de zile încât să încep să mă simt la fel cum eram înainte în cadrul Sfintei Liturghii. Se slujește în limbaj mimico-gestual atât Sfânta Liturghie cât și toate celelalte slujbe, rânduieli de slujbă, ierurgii, sfinte taine, toate sunt în limbaj mimico-gestual, inclusiv taina Sfintei Spovedanii. În biserica în care slujiți e doar liniște sau sunt și altfel de oameni? Primii 3 ani de zile i-am slujit numai în liniște, pentru că am considerat că este firesc, ținând cont de faptul că este lumea lor, este biserica lor, să slujim în limbaj mimico-gestual. Aveam o masă pe care o puneam în fața Sfântului Altar, pe care mi-aduceam toate cele rânduite și în momentul acela, acolo se săvârșea Sfânta Liturghie în văzul tuturor. Dar am apărut anumite mâhniri din partea părinților sau din partea copiilor. Sunt copii surzi care au părinți auzitori, dar sunt și părinți surzi care au copii auzitori și veneau toți la Sfânta Liturghie. La vremea aceea slujeam la Biserica Sfântului Lefterie Vechi. Și spuneau, părinte, la Sfântul Lefterie Nou se termină ori mai devreme, ori mai târziu. Și atunci nu mi se pare normal să nu fim toți la slujbă în același loc. După 3 ani de zile mi-am dat seama că, într-adevăr, iau dreptate. Nu poți să desparți pe tată de copii, pe mamă de copii, pe copii de părinți. Mă uitam că inclusiv copiii mei se duceau afară și se jucau pe băncuță. Și normal că îmi doream să stea acolo, în biserică. Și întrebam acasă, dar voi de ce nu stați? Da, după jumătate de oră nu mai te înțeleg. Pentru că nu era modalitatea lor de a comunica. Odată ce nu înțelegi, te plictisești. Pentru tine este un spectacol și atâta tot, nu este o rugăciune. După 3 ani de zile mi-am dat seama și am început să slujesc și cu semne și cu voce. Mi-a venit foarte greu. La momentul acela, chiar citeam un manual care vorbește despre modul în care omul are... Din punct de vedere cerebral, noi avem un lob pentru vorbire și nu pentru gestică. Dar noi, auzitorii, îl dezvoltăm foarte mult pe cel de vorbire, mai puțin pe cel de gestică. Dar orice auzitor știe semne. Vă dau un exemplu.
este cineva la distanță și spui mâine, asta e semnul pentru mâine. Mâine să mă suni, să mă suni, să ne întâlnim. Deci sunt semnele care noi le folosim, acestea sunt semnele corecte. Da. Dar este o problemă că din punct de vedere din punct de vedere topic sau gramatical al foneticii, lucrurile stau altfel. În limbaj micogestual, vă dau un exemplu, cum începe Sfânta Liturghie, cu pace Domnului să ne rugăm. În limbaj micogestual spui cu totul și totul altceva. Noi rugăm pace Domnului. Deci tu trebuie să ai și o dicție și o cântare care să fie plăcută auzitorului, care să o înțeleagă și să o simtă că este la Sfânta Liturghie, dar pe de partea cealaltă și cel surd să înțeleagă ce spui tu prin semne. Pare atunci, că ar trebui să aveți două gândiri în același timp. Într-adevăr, deci trebuie să gândești de două ori. Spui Sfânta Evanghelie. Sfânta Evanghelie cu voce este foarte scurtă, dar persoanele deficiente de auz și vorbire, având acces la o cultură sau la un bagaj de cuvinte foarte redus, trebuie să faci o poveste. Și atunci tu, de fapt, acolo, ai o atenție distributivă și vezi pe toți în biserică. În momentul în care mi-aduc aminte că la Sfântul Maslu, când spune că un om a căzut între tâlhari, și spui și ei stau atenți, pentru că vor să vadă deznodământul. Și s-au întâlnit, l-au prins și l-au bătut. Când am dat cu pumna, văd în biserică oameni care se sperie. Omul ăla e în povestea ta. Omul ăla trăiește ceea ce spui tu. Omul ăla este efectiv, atunci îți dai tu seama că el empatizează cu tine și că tu l-ai captat. Ești aparent un artist pe o scenă, dar trebuie să ai decența să nu uiți că ești preotul lui Hristos și să poți să transmiți bucuria și dragostea cu care Dumnezeu vrea să mângâie sufletele oricăruia dintre noi, chiar dacă auzim, chiar dacă nu auzim. Așa este. Cine este Sfântul lor ocrotitor? Sfântul Ierarh Meletie, arhiepiscopul Antiohiei, este ocrotitorul persoanei deficiente de auz și vorbire. De ce? Este cel căruia îi datorăm unul din semnele pe care ne le folosim astăzi. Când spunem cuvântul Doamne, noi ne referim, clar, persoanei dumnezeirii. Dar Dumnezeu are trei ipostasuri, Tatăl, Fiul și Sfântul Duh. Și atunci noi folosim așa, cele trei degete le ducem în sus, am coborât și în momentul în care am urcat rămâne un singur deget. Trei persoanele Sfintei Treimi, dar un singur Dumnezeu. Și în momentul în care în biserica noastră a apărut o mare frământare, a fost la un moment dat, în anul 451, în Calcedon, s-a discutat despre doofințialitatea Fiului cu Tatăl. Și în momentul acela, arhiepiscopul Antiohiei, slujind în Sfânta Liturghie, unul din arhidiaconi fusese cuprins de această erezie de la vremea respectivă. Și în momentul în care rostea cuvintele, i-a pus mâna la gură. Și atunci, arhiepiscopul Meletie a ridicat cele trei degete, le-a lăsat în jos și a ridicat un singur deget, arătând doofințialitatea Fiului cu Tatăl. Că ele sunt trei ipostasuri, dar avem un singur Dumnezeu și toate cele trei persoane sunt egale. Și persoanele deficiente de auz și vorbire l-au luat ca și ocrotitor. Și într-adevăr, în București suntem singura biserică, să zicem așa, mobilă până în momentul de față, că ne-am tot mutat de colo-colo. Avem un hram, un hramul sfântul care e ocrotitor al bisericii unde slujim, dar pe de cealaltă parte, Sfântul Ierarh Meletie este ocrotitorul nostru și de fiecare dată la data de 12 februarie este o zi aniversară în care noi ne bucurăm că Sfântul Arhiepiscop Meletie este cel care ne ocrotește, ne apără și într-adevăr foarte multe minuni. Vă dau chiar un exemplu. Când era la Sfântul Lefterie Vechi, a venit o familie de persoane, de auzitori. Nu făceau parte din comunitate. Ce este mai rău în lumea asta decât să vezi copilul tău că suferă? Să vezi copilul tău că are o anumită neputință și nu poți să vină să-l ajuți într-un fel sau altul. Și a venit și ne-a spus, părinte, avem o mare durere, chiar au început să plângă. Copilul nostru, am fost cu el la medic și auzul a ajuns în momentul de față la 30%. Un copilaj de 6 anișori. Mi-aduc aminte că era și copilul deprimat. De multe ori noi nu ascundem și spunem copilului prin ceea ce trece că trăim într-o lume în care copilul de fapt trebuie să știe să cunoască tot. Este firesc, dar nu are capacitatea să poată să ducă această neputință. Ai spui copilului că tu vei rămâne fără auz. E un copil care nu are experiența, nici puterea, nici experiența de viață să poată să primească o asemenea veste. Și mi-aduc aminte că am stat cu el de vorbă vreo oră. Printre altele, când să plece, mi-a zis: dar e prietenul tău acesta, Meletie, n-ar putea să mă ajute și pe mine? Că mi-ai spus că el este ocrotitor al tuturor celor care nu aud. Ba da, zic, foarte mult ți-a ajutat. Și cum pot să apelez la el? Păi îi spun eu, așteaptă puțin. M-am sunat la altar, am luat o iconiță și i-am dat-o. Fii atent, o ia acasă. Seara, după ce nu este mama și tata, o pui pe pernuța ta, îngenunchezi împătuți la tine,
Dar îi spui tu, din sufletelul tău. Tu, Sfinte, care ești acolo lângă Dumnezeu, roagă-L, eu care sunt un copilaș și încă nici n-am apucat să mă bucur de viață, să mă ajute să aud. Și o să vezi că în momentul acela El vine la tine și te ajută. Dumnezeu lucrează cu materialul clientului. Credința ta te-a mântuit, spune Mântuitorul, foarte multora cu care s-a întâlnit. Mi-aduc aminte că după o lună de zile a venit familia la biserică și plângând și mi-a spus: Părinte, nu avem cuvinte să vă mulțumim pentru că de mult ne-ați ajutat. Eu am rămas uimit și uitasem, deja nu mai rețineam ca fizionomie cât de mult trecuseră prin biserică. Copilul nostru a început să audă. Zice: Mama, tata, vrei să plecați afară? Copilul: Bagă mâna în buzunar, să știi că a fost secretul nostru. Ia icoana înapoi și te rog eu două și la alți copilași. Știi ce am făcut? Într-o seară a apărut, dar e mult mai tânăr. Cum adică e mult mai tânăr? A apărut la mine omul acesta și am vorbit cu el. Cum ai vorbit cu el? Păi a venit la mine, a stat pe pat și mi-a spus o poveste și mi-a atins urechea. Și am auzit o pocnitură și la urechea asta și la urechea asta că mi-a atins. Și mi-a zis: De acum încolo o să auzi, dar să nu uiți toată viața ta că Dumnezeu te-a ajutat. Eu doar l-am rugat. Un copil care nu știe o lecție de dogmatică, nu avem să cunoască lucrurile acestea. Deci, sfinții sunt casnicii lui Dumnezeu și sunt purtătorii noștri de grijă. Cu cât îi voi chema mai mult, cu atât ei ne vor ajuta, atât din punct de vedere al nevoilor pământești, dar mai mult decât atâta. Când vom ajunge acolo sus, vor fi avocații noștri înaintea proniei cerești. Deci, în concluzie, Sfântul Ierarh Meletie nu este numai ocrotitorul surzilor al nostru, ci este ocrotitorul tuturor. De așa recomandăm tuturor să, cu toată căldura și dragostea, să-l cheme rugăciuni, să citească acatistul Sfântului Ierarh Meletie și să-l cheme cu dragoste și cu bucurie că el este grabnic ajutător pentru toți cei care de fapt îi cer ajutorul. Tot așa și predicați, Părinte? Da, în momentul de față predic și cu voce și cu semne. Pentru că trebuie să atingem cumva ambele categorii. Vă spuneam că după 3 ani de zile, dacă am început să slujim și cu voce și cu semne, având doi cântăreți, de-aia spunem, pace vouă celor ce ați citit, întotdeauna ne ferim la plural, pentru că avem un cântăreț cu voce, unul cu semne. Din punct de vedere al slujirii, există o rânduială foarte clar stabilită de Sfântul Sinod. În anul 1999, când s-a legalizat limbajul mimico-gestual, atunci a apărut și meseria de interpret. Dar atunci trebuie să apară un cadru normativ care să reglementeze toată activitatea. Și Sfântul Sinod al Bisericii Ortodoxe Române a aprobat liturghierul după care slujim în momentul de față și rânduiala exact tipiconală prin care noi putem să transpunem sau să ne raportăm persoană deficiente de aur și vorbire. Vă dau un exemplu. În momentul în care preotul, după chinonic, după ce se împărtășește Sfântul Altar, are un clopoțel cu care atenționează că a încheiat toată rânduiala pe care o avea și strana încearcă să încheie cântarea în care sunt implicați în momentul acela sau cuvântul de învățătură, noi avem un semnal luminos care atenționează că suntem cumva în momentul în care, deci o rânduială foarte clară, în momentul de față în noul centru pe care îl construim aici în București cu binecuvântarea Preafericitului Părinte Patriarh Daniel, încercăm ca acest centru să fie un exemplu din punct de vedere al modului în care noi, așa cum este în rânduiala aprobată de Sfântul Sinod, să fie un exemplu pentru toate bisericile din țară. Din punct de vedere al organizării, al modului de a te așeza, cum este așezată Sfânta Masă, cum este catapeteazma, toate rândurile tipiconale care sunt acolo prevăzute, noi să le avem cumva exact, într-o tocmai, să fim un exemplu pentru toți cei care de acum încolo vor să construiască centre pentru persoane deficiente de aur și vorbire. Cât de mare este, Părinte, comunitatea surdomută de care vă îngrijiți? Așa cum din punct de vedere numeric nu putem să estimăm la o parohie câți credincioși avem, noi avem mai multe unități de măsură. Prima unitate de măsură este Asociația Națională a Surzilor din România, la care nu au aderat toate persoanele deficiente de aur și vorbire. Dar în București, dacă e să punem așa un număr de persoane, noi vorbim despre județele, despre București, despre județul Ilfov, parte din județul Prahova, cu toate și în Prahova mai există un centru unde se poate sluji, avem Ilfovul, deci Bucureștiul, Ilfovul, Prahova și județele limitrofe la care ne raportăm ca persoane care vin la noi la biserică sunt în jur de vreo 8.000 de persoane. 8.000 de persoane la care încercăm să ne raportăm așa cum putem și din punct de vedere social și din punct de vedere al modului în care ne raportăm ca administrarea Sfintelor Taine, dar și ca parte de interpretariat, pentru că orice persoană deficientă de auz și vorbire, dacă merge la medic, dacă merge la judecătorie, oriunde, chiar și atunci când merge la o anumită banală vizită la un medic de familie,
trebuie să ai cu tine interpretul. Pentru că nu te poți descurca. Și dumneavoastră îi ajutați. Mergem în toate locurile. În momentul de față este o problemă. Dacă la început erau aproape 200 de interpreți la nivel național, în momentul de față, funcționali vorbim, sunt în jur de vreo 40 de interpreți, 50. Imaginați-vă 50 de interpreți la 25.000 de persoane deficiente de auz și vorbire. Este foarte greu. Am o listă de așteptare foarte mare, legată și de partea de procese, și de partea de poliție, și de cărți de identitate, și plus credite la bancă, și oriunde au nevoie. Dar totuși, 40-50 pentru o comunitate de 25.000 este foarte puțin. Asta înseamnă că mulți rămân cu problemele lor nesoluționate. Nesoluționate și așteaptă. Și tot așteaptă ca cineva să vină să-i ajute. Mă uitam și perioada asta, săptămâna asta. Am avut atât de multe solicitări. Mă durea sufletul o familie din Târgoviște care m-au anunțat cu o săptămână înainte că vor și ei să aibă un interpret la cununia lor, dar să aibă un preot. Și nu pot să mă duc pentru că am deja încă trei cununii și două botezuri la care merg. Este imposibil. Timpul care l-am nu mă ajută deloc. Și atunci am găsit pe un părinte cu slujitor cumva în comunitățile de surzi, undeva la Pitești, care va merge să susțină activitatea acolo. Este un lucru minunat. Simți că a rezolvat problema. Mi-au dat un mesaj și mi-au mulțumit atât de mult că am rezolvat problema și că cineva vine și la ei și poate să înțeleagă slujba cununiei lor așa cum trebuie. La alte biserici unde merg și părinții sunt cei care îi cunună, ei la un moment dat părintele vrea să le pună cununia și ei se tot feresc. Că ei ascultă semnele mele și părintele spune, părinte, ce, dar spune să rămână să le pun cununia. Părinte, zic, stai să termin, că Sfinția ta vorbește foarte repede și eu nu mă pot ține după Sfinția ta cu semnele. Și atunci, automat, că până nu termin, n-ai cum să-i pui cununia, pentru că este cununia lor. Ei vor să știe ce se întâmplă cu evenimentul la care, de fapt, ei sunt miră și mireasă. Avem o pregătire și întotdeauna... În general, în comunitățile care slujesc în latura socială, Biserica Ortodoxă Română, având întotdeauna în ajutorul lor, și nu există nicio taxă. Dar, în schimb, am implicat cumva, din punct de vedere local, în comunitatea noastră, participarea la 3 sfinte liturghii, la 2 întâlniri de catehizare, în care să discutăm despre evenimentul nunții, despre importanța soțului și a soției în viața de familie, despre problemele cu care se vor confrunta, modul în care rezolvăm anumite diferende pe care viața ni le pune înainte și atunci deja suntem familiarizați și cu slujba cununiei. Nașul știe ce trebuie să facă, nașa trebuie să știe și ea la rândul ei ce să facă, mirii la rândul lor, pentru că de multe ori în biserică sunt poate 90% sunt persoane deficiente de auz și vorbire și 10% auzitori. Și atunci automat este o problemă, trebuie să vii și cu semne, să vii și cu voce. Mi-aduc aminte că prima cununie și botez. Undeva la... eram și la început, mă mișcam destul de greu din punct de vedere al semnelor, nu eram... cu timpul deja te rodezi și altfel te miști. Și a fost o familie din Călăraș care a venit și m-a rugat foarte mult. M-a impresionat foarte mult dorința lor de a-i pune rânduială pe ei, pe tineri. Și a cununat cineva tot din neamul lor. Am început cu cununia la ora 14 și mi-aduc aminte că am terminat undeva pe la orele 19 seara. A durat enorm de mult. Deci nu mai puteam. Eram cu mâinile. Aproape că nu mai puteam să dau din mâini. Atât de mult a durat slujba. Mi-aduc aminte că și familia, părinte, nu puteți să faceți mai pe scurt după ce am terminat cununia. Dar nu se poate, că rânduiala este rânduială. Dar cert este faptul că ai o bucurie. Ai o bucurie a faptului că vezi că sunt ei fericiți și că ei trăiesc întru totul ceea ce înseamnă, de fapt, slujba cununiei sau botezului. O simt într-adevăr adevărată ei valoare. Și astăzi, la cât ați reușit să reduceți timpul acesta? Acum aș putea spune că poate fac invidios chiar pe un preot auzitor. Pentru că mă încadrez exact în timpul cât se face o cununie normală. Adică sau am un avantaj. Avantaj în sensul că spuneam că cu ghilimele de rigoare, invidios, un avantaj că pot să o fac că se termine mai repede. Atunci când nu sunt auzitor deloc și se face numai în limbaj microgestual, nu se săvârșește, atunci lucrurile sunt mult mai simple. Și atunci totul decurge mult mai fluent, mai repede. Da. Și la spovedanie cum reușiți? La spovedanie, prima dată am avut probleme. Oamenii evitau să vină să se spovedească și n-am înțeles de ce. Este firesc că noi încercăm să păstrăm o limită de discreție. Suntem acolo în genunchi, în fața părintelui duhovnic, ceilalți sunt ceva mai departe și noi șoptim și vorbim în șoaptă, ne auzim unul cu celălalt. Pe când ei, dacă el este în spatele bisericii și a făcut un semn, ăla l-a văzut de acolo ca să-i amințit. Și ce, uite, l-a amințit. Și nu e o desconspirare a secretului spovedaniei, nu-i corect. Nu poți să-i ții afară. Mai ales când plouă, uneori când e frig, da. Atunci am confecționat un confesor. De fapt, din material de veșmânt, are 3 laturi și în interiorul
acestuia, ne putem sta în genunchi, că la genunchi stă la sfârșit când îi faci, când îi faci rugăciunea de dezlegare, ochi în ochi, față în față, El se spovedește în fața ta. Pentru că altfel n-ai cum, că este foarte dificil de a putea vedea semnele. E, și în momentul ăla niciodată nu m-am gândit cât de greu poate să fie pentru un duhovnic să stai să te privești ochi în ochi cu Cel pe care îl spovedești. Pentru mine este un izvor de bucurie duhovnicească. Pentru mine atât de mult m-a făcut să mă schimb. Rămân impresionat că pentru niște păcate banale pe care noi le considerăm la și altele, oamenii aceștia cu lacrimi în ochi plâng și îmi spun că am făcut un lucru banal, am mințit. Crezi că mai mă iartă pe mine Hristos? Crezi că nu este supărat pe mine? Este atât, văzând lacrima care curge pe obraz, văzând dorința lor prin care încearcă întotdeauna să devină oamenii mai apropiați de Hristos. Există vreo diferență din punct de vedere duhovnicesc între cei fără auz și cei cu auz? Aș putea spune că există o diferență. Diferența în care noi ca și auzitori ne complexăm prea mult. Încercăm să despicăm firul în patru, încercăm să, nu știu, de multe ori să căutăm atât de multe scuze și să nu găsim, de fapt, să nu căutăm mijloacele care să ne ajute, să putem să ducem la bun sfârșit o anumită problemă. Ei nu banalizează atât de mult ca noi lucrurile care sunt atât de importante în viață. De regulă, persoanele cu deficiențe de auz trăiesc de fapt, orice fel de deficiențe, trăiesc într-o singurătate continuă și eu am o vorbă, trăiesc o pandemie de când se nasc. Și e foarte greu să trăiești singur. Aveți perfectă dreptate, dintr-un punct de vedere. Dacă nu găsești o comunitate, dacă nu găsești o apartenență în care să ai o comuniune cu cineva, este foarte greu, pentru că noi, oamenii în general, suntem creați de Dumnezeu ca să socializăm, suntem creați de Dumnezeu să fim într-o comuniune, să avem o comunicare. Noi, din punctul acesta de vedere, după 2 ani de zile de când am venit în comunitate, am realizat că este o problemă. Sunt foarte mulți dintre ei care nu mai au pe nimeni care să-i ajute, cu cine să discute și chiar dacă merge cineva auzitor în casă lor, chiar că de puține semne ar putea cunoaște, pentru ei este atât de minunat că poate să discute cu cineva. Am plecat cu experiența din așezământul de bătrân, când mi-aduc aminte că mă uitam la ceas și dacă mă aveam 5 minute până la plecare, știam la patul cui să merg. Aveau o poveste de 5 minute pe care mi-o spunea zi de zi. Dar omul acela o spunea cu atâta drag. Și de fiecare dată mă miram și eram atât de emoționat și spuneam, cum, chiar așa? Dar știam povestea cu punct și virgulă, știam exact ce urmează. Dar faptul că el se simțea bine că cineva l-asculta. A venit cu exemplu cu lecția bine făcută din azilul de bătrâni în comunitate și am încercat să dezvoltăm lucrul acesta. Să-i scoatem cumva din starea lor, să aibă pe cineva cu care să comunice. Într-adevăr, aveți dreptate, este o problemă. E o comunitate destul de mică la nivel național. De multe ori îi tratăm ca pe persoane cu probleme, lucru care nu este corect și nu este normal. Și multe asociații în țară au fost desființate de-a lungul timpului. Ele au existat, dar au fost desființate. Sunt multe orașe care nu mai au asociații ale surdomuților. Într-adevăr, ne raportăm la cu totul alte, nu știu, neputințe pe care societatea le are sau probleme cu care se confruntă copiii în general. Vorbim de boli care cumva sunt consacrate, care sunt cunoscute la nivel național, dar surditatea nu este văzută ca o boală, e văzută doar ca un handicap. Copiii lor cum se descurcă? Copiii cu deficiențe de auz sunt integrați bine la școală, în societate? Este destul de greu pentru că noi, ca și auzitorii, încercăm să dăm copiii la școală cât mai bune. Nu pun problema chiar aici, în București. Încercăm să găsim, chiar dacă stăm într-un capăt al Bucureștiului și știm noi o școală bună în capătul celălalt al Bucureștiului, ducem copiii acolo. Da. Ei, din punctul acesta de vedere, n-au câteva școli în orașele mari, doar atât. Vă dau un exemplu. În București avem aici, la Liceul Tehnologic Special numărul 3, este și un internat, Colț Alb. Acolo sunt copii din Argeș, sunt copii din Craiova, cu toate că au și acolo, dar vedeți, ei consideră că școala din București e mult mai bună. Sunt copii din Dâmbovița, sunt copii din Prahova, sunt copii din Buzău, sunt copii din Giurgiu. Deci vin de departe și stau de multe ori copiii aceștia, stau la cămin și pleacă acasă dacă părinților nu au posibilități financiare, merg acasă poate o dată la vacanță. Și vă dați seama, au o viață de cămin, o viață în care trăiesc fără mama, fără tata, cu cheița de gât de la școala pregătitoare, merg în școala care este în curte, vin înapoi la cămin, se duc, servesc masa. Aici cred că intervine latura socială sau mâna aceasta a iubirii și a dragostei cu care biserica vine și mângâie pe toți cei care sunt în neputință. Aici este locul în care, de fapt, noi ne desfășurăm o mare parte din activitatea noastră, anume că avem activități
Încerc să implic și studenți. Avem cursuri de formare, de învățare a limbajului micogestual prin care să putem să venim, să ne descurcăm atât cât de puțin, dar să putem să comunicăm cu ei, să mergem să-i scoatem în oraș, să mergem la un film, să mergem în oraș să jucăm un badminton, să mergem să facem un concurs, să mergem să servim masa împreună la pădure. Este un lucru minunat pentru ei, contează foarte mult. Am rămas impresionat acum vreo lună de zile când am fost la un botez și mirele și mireasa au început să plângă. Și după slujba cununiei, m-a luat în brațe și mi-a zis: ți-aduce aminte când eram noi clasa? Când eram noi clasa a 5-a și ai venit la noi și ne-ai scos în oraș și ne-ai dus? Și mi-a arătat, a scos din buzunar o cruciuliță care i-am dat-o și el și ea. Asta e cruciulița care mi-a dat-o tot prima dată. E primul dar care l-am avut, așa de suflet, și să știi că îl ține în toată viața noastră. Sunt lucruri care te mângâie atât de mult și îți dă imboldul acela că dacă te-ai mai naște încă de 20 de ori, dacă a fi hirotonit și aș fi pus în postura în care să primesc din nou taina Sfintei Preoții, aici e locul meu. Nu, n-am ce căuta. Nu vă faceți încă finalul emisiunii, vă rog frumos. Știu că mergeți cu ei în tabere, așa este. Avem foarte multe tabere, da, într-adevăr, pe timp de vară, și tabere mai scurte, tabere mai lungi, pe categorii de vârstă, pe tematici diferite. Încercăm cumva acum la nivel național să oferim cumva o bursă pentru copiii care sunt din alte comunități de surzi. Cei care au media peste 9, încercăm să luăm pe toți cei care au media peste 9 să-i încadrăm în taberele de vară, o tabără gratuită. Este și un imbold pentru ei să învețe mai bine, dar în același timp și pentru cei de aici din localitate, din București, care să se motiveze și mai mult. Încercăm să facem anumite tabere numai pentru ei, ținând cont de faptul că au un nivel de cultură ridicat, ținând cont de faptul că ei și-au dorit să-și lungească acest orizont al cunoașterii, să avem o tabără care să le dea posibilitatea să invităm oameni de cultură, să invităm oameni care istorici, care să le dezvolte mai multă latura aceasta și dorința lor de a învăța și a ști cât mai multe despre viață, despre neam, despre țară, despre lume. Dar ei merg și la facultate sau se opresc la liceu? Este o mare durere. O mare durere a faptului că în urmă cu mai mulți ani de zile au fost aliniați la învățământul de masă. Această aliniere la învățământul de masă i-a pus într-o dificultate destul de mare. Un copil auzitor are un acces la un nivel de cultură. El ca și persoană deficientă de auzire și vorbire nu poate să înțeleagă atât de mult. Gândiți-vă că sunt profesori care, nu toți profesorii cunosc limbajul mimico-gestual. Cum este să înveți fizică, să înveți, nu știu ce materie, matematică pe care o dai la bacalaureat, de la un profesor care, el consideră că dacă scrie pe tablă e tot ok, pentru că tu înțelegi. Nu face cu răutate, vrea să facă tot ce este în putință. Nu știe să facă altfel. Dar nu știe să facă altfel. Și atunci copilul acela este pus în fața unei bariere care, de fapt, nu va trece niciodată. Le tăie mari pire înainte de a începe să zboare. Și atunci, care ar fi soluția? Soluția este, și nădăjduim noi, Biserica Ortodoxă Română și prin grija Preafericitului Părinte Patriarh Daniel, în noul centru pe care îl construim, vom avea, printre celelalte componente, un after school. Unde ne dorim, și din momentul de față noi avem mai mulți profesori care deja au învățat limbajul micogestual și avem profesori care în continuare vin și devin voluntari în cadrul comunității noastre, ca să putem să-i medităm și să-i ajutăm atât la temele zilnice, dacă și pregătirea pentru bacalaureat să o facem din timp. În momentul de față avem câțiva oameni minunați. Am o doamnă profesoară. Mă iertați că sunt puțini oameni care să se ofere ei pe ei. Și când întâlnești oameni care sunt un munte de bunătate și mai ales că costă foarte mult meditațiile, doamna aceasta este o doamnă minunată. Anul acesta avem doi copii care au luat bacalaureatul la matematică. De și când nu s-a întâmplat asta? Cu note mari. Deși de ani de zile își doresc lucrul acesta. Și m-a emoționat că mi-aduc aminte că dânsa este prima care mi-a dat de veste. Și mi-a zis: sunt așa de fericită, am doi copii care mi-au luat bacul. Oamenii aceștia pe mine mă uimesc, pentru că e o barieră care am mai trecut-o de foarte mult timp. Își doresc să, și ei să absolve o facultate. Când îi întreb la un moment dat în clasa 5-a, 6-a, mă doare atât de mult sufletul. Ce vrei să ajungi în viață? Vreau să fac facultatea cu tare și să ajung asistent social, ca să-i ajut pe persoanele surde, că am văzut că la mine când vine asistentul social nu mă înțeleg cu el. Altul vrea să se facă doctor. Deci visează, sunt niște copii care au visuri frumoase, care își doresc să atingă țeluri atât de înalte. Și chiar ar putea. Ar putea,
Dar din momentul acela îmi dau seama că de fapt îi se vor lovi de o neputință. O neputință a societății pe care li se pune înaintea lor. Și atunci atât de mult sunt, așa de fericit sunt că Biserica Ortodoxă a venit cu această inițiativă prin care să le punem o punte, deocamdată este o punte mică. N-au loc doi odată, decât să meargă unul după celălalt. Dar le putem oferi posibilitatea să ajungă dincolo pe malul celălalt al împlinirii și cu adevărat în viață să-și asume acea meserie pe care și-au dorit-o. Eu sunt convins că oamenii ăștia vor da tot ce au ei mai bun, pentru că știu prin ce au trecut, neputințele de care s-au lovit și atunci muntele de milă, de dragoste, de iubire și de empatie cu cei care de fapt vor comunica va fi unul imens. Se întoarce tot în societate, tot în beneficiul tuturor, așa este. Dar ca să înțeleg eu bine, ei învață în învățământul de masă până în clasa a 12-a și întâmpină dificultăți la examene? Nu, ei învață într-o școală specială, unde toți copiii din școala respectivă au aceeași deficiență. Așa. De auz. Dar mai departe, deci, la facultate? Mai departe la facultate, ei nu merg. Ei merg în învățământul normal, unde, de fapt, el este o pată și de culoare. Trebuie să este se unul descurce. Dintre ceilalți, da, și trebuie să se descurce. Și în momentul acela, trebuie să faci ceva. În vara aceasta, am fost invitat la școala din bivolărie, din Suceava, unde am jurizat unul din concursurile care a avut loc acolo și m-a impresionat foarte mult, pentru că a fost un concurs de pictură, iar după concursul de pictură, una din absolventele școlii, o fată, este în momentul de față la facultatea din Iași, facultatea de pictură. Deci m-a impresionat atât de mult. Pentru că, cum să vă spun, acele tablouri aveam impresia că de fapt sunt niște oameni care stau în spatele tablourilor și stau acolo nemișcați ca să fie priviți de către ceilalți, atât de clar și atât de frumos. M-a impresionat foarte mult. Și asta de vorbă cu tatăl ei, care îmi spunea că, zice, să știți că am ajuns să fiu un fel de asistent. Cum adică? Păi da, mă duc zi de zi la facultate cu fiul. Zi de zi mă duc și îi fac semne la tot ce se spune în clasă. Și profesorul mi-a zis, dar de ce nu v-ați înscris și dumneavoastră? Că terminați odată cu fata facultatea și erați amândoi licențiați. Și în momentul de față, de multe ori, chiar deja cunosc, acum știu, mă duc eu, aranjez culorile pe masă, chiar îmi mulțumesc profesorii, pentru că e o mână de ajutor, da. Pentru că tu singur să le faci, pentru că vedem că s-au redus atât de multe posturi și nu mai sunt preparator, nu mai sunt... Și totul trebuie făcut de către profesorul care, de fapt, susține ora. Și mă uitam la omul acesta, că știe exact culorile, păi da, știți culoarea aceea cu aia, cu aia, cu aia, o face pe aia și știți că, din punct de tehnic, mi-a spus niște lucruri care pe mine m-au uimit și am zis, dar de unde știți atât de multe lucruri? La facultate. Zice, fata mea va lua o diplomă, eu nu iau o diplomă. Decât voi fi felicitat și eu la final, cred că o să mi se dea o diplomă. Sigur va lua o diplomă. Deci eu să-mi dea o diplomă. E atât de minunat, pentru că de fapt eu merg cu ea zi de zi la ore. Și vă dați seama, e o distanță destul de mare, parcurg distanța aceasta, duc cu ea, este atât de greu. Da, dar noi nu ne dăm seama ce jertfe adevărate săvârșesc părinții care au copii cu diverse deficiențe. Este incredibil. Ați amintit de câteva ori, se pregătește construcția unui centru social Sfântul Ierarh Melet, al comunității hipoacuzicilor. Unde, când va fi gata, care este stadiul proiectului? Intrăm un pic și în această discuție. În momentul de față avem 4 locații în care am funcționat în București și ne-am tot mutat dintr-un loc în altul. Adică... Nu datorită faptului că cineva n-a vrut să ne țină, ci datorită faptului că, la un moment dat, problemele cu care se confrunta fiecare parohie în parte au concurat de așa natură încât nu mai puteam nici noi să ne desfășurăm activitatea, nici parohia la care, de fapt, eram primiți cu dragoste și cu bucurie. În momentul de față funcționăm undeva la parohia Parc Rahova 1, parohia Sfântul, Biserica Veche, Sfântul Dimitrie, Zotorul de Mir, unde Părintele Paroh, Părintele Răzvan Mare, ne-a primit cu toată dragostea și toată bucuria. Suntem acolo, ne simțim ca la noi acasă. Centrul pe care îl construim este în imediata vecinătate, cumva la 2 stații de tramvai mai înainte. Tocmai în considerentul acesta, preafericitul Părinte Patriarh Daniel a rânduit lucrurile ca surzii să se obișnuiască cumva cu locația, cu venitul în zona aceasta. Centrul a plecat ca o dorință prin care s-a vrut să cuprinde cât mai mult din problemele cu care se confruntă ei. Acum 2 ani de zile, inițiativa este a prefericitului Părinte Patriarh Daniel, care s-a gândit la momentul acela de ce să nu aibă ei o casă lor. Hai să gândim un proiect în care să aibă acolo și un psiholog și un logoped, care e gratuit pentru că e destul de mult, ședințele de logopedie sunt foarte scumpe, să avem un logoped care să îi ajute să îi șlefuiască la voce, un psiholog care să cumva să-i ajute să depășească momentele, faptul că se simt în plus de multe ori într-o lume atât de mare, să avem un after school în care să putem să-i ajutăm atât la temele zilnice,
cât și pe de partea cealaltă să pregătim pentru examenele pe care le au în viața lor, în altă urne de idei să putem să venim și în sprijinul celor care sunt, care din punct de vedere financiar nu se descurcă sau nu au pe cineva care să le pregătească o masă caldă și astfel 50 de persoane zilnic să servească o masă caldă în cadrul centrului Sfântul Ierarh Meletie. Și să avem și un paraclis, să avem așa o componentă completă. Da. Și în felul acesta să fie o lume a lor. Pe mine m-a impresionat la momentul acela că n-am înțeles din proiect un lucru. Și am zis arhitect, i-am adresat o întrebare doamnei arhitect și am spus de ce sunt puse parcul pe care îl avem în curtea centrului, e puțin nefiresc făcut. Și a zis nu. Este de fapt o idee pe care am primit-o de la Preaferiștul Părinte Patriarh Daniel, anume că ei comunică în limbaj gestual să fie băncile făcute în semicerc. E să se vadă unii cu alții, nu în linie ca să stai să te chinui. Și în felul acela totul este personalizat pentru ei și am putea spune că este primul centru la nivel național care să poate să cuprindă tot această paletă de servicii cu care să venim în sprijinul lor. În momentul de față suntem la cota zero. Am scos capul din pământ. Deci suntem undeva, am terminat cu partea de jos și începem să ne ridicăm către etajul 1. Sunt și fondurile necesare. Este cine finanțează? Finanțarea este făcută din dragostea și din mila tuturor celor care simt și își dau seama că au primit mai mult decât cei care nu au. Dacă eu aud, cel de lângă mine nu aude, atunci înseamnă măcar atât. Dacă eu am primit de la Dumnezeu un dar, nu vreau să plătesc dragostea lui Dumnezeu, ci să-i ofer, să-i arăt bucuria și dragostea mea că empatizez cu cel care nu este la fel ca mine. M-a impresionat o doamnă care m-a căutat a venit la facultatea de teologie, știind că dublez în limbaj microgestual o parte din emisiunile Trinitas, și atunci m-a așteptat în curte și mi-a zis la un moment dat, domnul Marian, care este acolo la poartă, îmi zice, părinte, este o bătrânică care te caută de 3 zile, trebuie neapărat să vin cu acea. Chiar că n-ai drum, trebuie neapărat să vin. Și m-am dus și m-am întâlnit cu ea. Și mă, maică, zice, eu nu știu multă carte. Dacă îmi văd la televizor pe femeia în vârstă care vorbește în reclama aia cu tine și dă din mâini, mă apucă plasul. Și zic, Doamne, toată viața mea am auzit. Toată viața mea am putut bucura de un ciripit de păsărele. Am auzit pe copiii mei când mi-a zis mamă, pe nepoții mei când zic bunică. Ei săraci n-au nimic. Și știi ce m-am gândit eu? Am sunt și eu 20.000 de ron care să iau pentru mormântare. Lasă mamă, că nu mă lasă nimeni nemormântat. Sunt oameni de bine care întotdeauna au ajutat și întotdeauna au fost alături. Sunt și societăți care la rândul lor au simțit și au empatizat cu acest proiect pe care noi îl avem în derulare și mulțumim tuturor celor care ne susțin, ne ajută, îi dăm slava lui Dumnezeu pentru dragostea care ne-o poartă și ne dăjduim cu ajutorul Dumnezeu, că spuneați de termenul de finalizare, într-un an de zile să putem să spunem, să tăiem panglica și să, într-adevăr, surzii să poată să-și desfășoare activitatea într-o casă nouă. Doamne ajută! Spuneați și dumneavoastră mai devreme că lucrați de câțiva ani la noi, la Trinitas TV. Ați început în momentul acela să deserviți o comunitate mult mai mare decât cea pe care o deserviți aici în București. Mi-a spus deja ce feedback aveți, că vă urmărește lumea de-a lungul timpului și chiar în anul pandemiei, în anul în care cu toții am stat în case, ați tradus în limbaj mimico-gestual cele mai importante evenimente, inclusiv slujba din noaptea de înviere. Aveți legătură cu țara, cu comunitățile din țară? Ele ce spun despre ce faceți dumneavoastră aici? Dincolo de toate, fără să vrei, la un moment dat, devii o persoană cunoscută, pentru că, ca și preot, să poți să comunici în limbaj microgestual, ești puțin în evidență pentru ei. Și în felul acesta, ei te cheamă la evenimentele pe care le au în viața lor. Sunt multe episcopii în țară, care și în străinătate, în diaspora, care n-au slujitori pentru persoane deficiente de auz și vorbire și atunci sunt chemat în multe locuri în țară. De exemplu, luna august am slujit la Botoșan și la Suceava. În alt preasfântul Calinic, de fiecare dată ne primește cu foarte multă dragoste și mi-aduc aminte că mi-a zis un lucru care m-a emoționat foarte mult. M-a motivat, deci lucrul ăsta m-a dat așa un avânt. Mi-a zis în alt preasfântul la momentul acela că și este ierarhul care petrece fiecare săptămână cel puțin jumătate de oră în comunitatea surzilor. Surzii îl primesc cu toată dragostea, cu toată bucuria, merge cu o iconiță, cu binecuvântare, cu o prăjitură, dar ei se bucură atât de mult, îl consideră, spune, știi că e tatăl nostru. Așa îl numesc pe înalt preasfântul Calinic și în momentul acela mi-a zis înalt preasfântul Calinic, zice să știi că m-am dus la ei și am întrebat ce vor și a zis că vor o biserică și să-l aduc, zice băiatul, zice preotul ăla de la televizor, să-l aduc o dată și la ei. Dacă poți să vii pentru spovedit și pentru Sfântă Liturghie, pentru mine și eu mă simt împlinit și într-adevăr e o dragoste și o bucurie de fiecare dată. Avem la 3 luni de zile, nu numai la Suceava, multe comunități din țară, chiar și în străinătate.
am avut cununie, am avut botezuri, am săvârșit Sfintele Liturghii, mai ales în Episcopia Italiei. De asemenea, Preasfințitul Siluan are o grijă deosebită față de surzii de acolo. Aveți mulți colegi în țară care slujesc comunitățile surdomute locale? S-au tot schimbat cumva. Cred că în momentul de față, la nivel național, mai sunt vreo 12-14 preoți care slujesc pentru comunitățile de surzi. Dar la nivel național, fiind poate greu din punctul acesta de vedere să fie susținut el ca și preot și pe de partea cealaltă ca și activitate, de multe ori o parte dintre ei au și alte ascultări la care trebuie să meargă. Și faptul că faci două lucruri odată, e clar că pe unul dintre ele faci mai puțin. La noi în București avem cumva această mare binecuvântare că suntem numai pentru comunitatea surzilor, nu avem alte ascultări, lucru care ne ajută să putem să ne raportăm exact numai la o categorie de persoane, dar atunci cunoști și nevoile, și problemele, și neputințele, și altfel vezi soluționările cu care să vin în întâmpinarea nevoilor lor. Părinte, o să îndrăznesc să merg pe un drum acum, acela al omului care face toate aceste lucruri despre care îmi povestiți, și aș vrea să vă întreb pe dumneavoastră cum ați ajuns să slujiți această comunitate. Da, noi în viață spunem că întâmplarea a făcut ca, dar de fapt nicio întâmplare. Totul este, să știți că în viața noastră totul este o rânduială a lui Dumnezeu. Dacă noi ca oameni ne-am lăsat purtați de dragostea și de iubirea lui Dumnezeu, tot ce am face, le-am face așa cum vrea El să le facă și cum îi place Lui să le facă. Eram la așezământul de bătrâni de la Ciolpane, aveam 3 persoane deficiente de auz și vorbire. Nu știam nimic despre semne, nu știam nimic despre psihologia persoanei surde. Și în momentul acela când mergeam să le spovedesc, atât de mult se supărau că luau cana și o spărgeau efectiv, se enervau. Exista clar pentru mine un semn al îndoielii că nu există o puncte de comunicare între mine și ei. Mi-aduc aminte că m-am înscris la un master care după primul an l-am finalizat și n-am învățat niciun semn. Și atunci am întrebat, domnule, dar noi nu facem semne, nu vă supărați. Masterul este o slujbă de aprofundare. Dar nu de o profundare teoretică. M-am învățat sintaxă, morfologie, limbaj mico-gestual american. E o diferență. În general. Deci este așa cum vorbim limba engleză la nivel internațional, da? Este un limbaj mico-gestual la nivel internațional. Și fiecare țară în parte are la rândul ei limbajul lui. Noi spunem limbaj mimico-gestual, dar cred că a devenit puțin impropriu să folosim termenul acesta, pentru că Uniunea Europeană ne-a somat, pentru că noi românii nu aveam până în urmă cu vreo 3 ani de zile un limbaj mimico-gestual univorfizat la nivel național. În momentul de față se cheamă LSR, limbajul semnelor românești. Era, muntenii vorbeau o limbă, moldovenii o limbă, oltenii o limbă, toți spuneau felul, unii spuneau mulțumesc într-un fel, alții spuneau într-un alt fel, fiecare spunea felul lui. E, atunci s-a întâlnit la nivel național o echipă din toate zonele țării, a venit fiecare cu o propunere pentru fiecare cuvânt și atunci s-a aliniat și s-a votat un LSR, limbajul semnelor românești, care a rămas statuat la nivel național și acela este, și fiecare țară are limbajul ei propriu. Nu o să întreb câte semne avem noi, că imaginez că... Nu, știi ce se întâmplă? Este o problemă și după aceea continui cu ideea cu slujitul pentru persoana deficientă de auz și cu vorbire. Noi în dicționarul explicativ al limbii române avem peste 35.000 de cuvinte. Dar din punct de vedere al limbajului semnelor românești avem un bagaj de vreo 800 de semne, cred. Dar uzuale efectiv care se folosesc sunt, să zic, 300 de semne, 400. Foarte puține. Vă dau un exemplu, că dacă nu ai o labiolectură clară și nu te exprimi corect, poți să faci confuzii. De exemplu, eu mâine mă întâlnesc la Pitești cu un om să discut despre problemele tatălui meu. Om, tată, Pitești este același semn. Dacă tu nu știi cum să-l încadrezi, cel care te ascultă, el nu știe despre ce vorbești. Și atunci... Tocmai aici e problema, că trebuie să fii foarte clar, foarte concis. Pentru mine a fost o mare povară la momentul respectiv când s-a cerut pentru a traduce în limbaj mico-gestual anumite emisiuni din cadrul Trinitas TV. Eu personal, când mi s-a cerut ăsta, am propus 2 preoți din altă localitate. N-am pasat cumva responsabilitatea, dar mă vedeam prea mic pentru o muncă așa de mare. Este foarte greu să poți să stai într-o pătrățică și să vorbești unei țări întregi. Să uite un profesor universitar care este surd, se uită un profesor care este surd, se uită un muncitor, un tâmplar, se uită un țăran care de fapt nu are nicio școală, care n-a făcut decât 3 clase, tu trebuie pe tine să înțeleagă toată lumea. Nici cel care are studii elevate, să nu zică că vorbești prea simplist, pentru că și aici depinde cum înțelegi cuvintele, cum le pui în propoziție, cum exprimi ceea ce vrei să spui. Că la un moment dat poți să spun șiric cu mai multe cuvinte să nu înțeleagă nimeni nimic și atunci tu de fapt în pătrățica aceea și eu să pierd timpul de pomană și să nu transmite nimic, să nu mergem cu nimic către sufletul celui care de fapt vine și ascultă.
Eu mă uit la un moment dat că îmi dă efectiv fotografii, îmi trimit pe telefon. Aseara asta tu vorbiți, spus la un moment dat cuvânt cu tare. Ce înseamnă cuvântul cu tare? Că nu știu. Spus tu milonosiță. Și atunci mi-am dat seama, bun, când vorbesc despre femeile milonosițe, eu repede atunci, foarte repede, în câteva cuvinte trebuie să pun o paranteză, să explic ce este femeia milonosiță. Da. Pentru că el nu are termenul acesta de femeie milonosiță. Nu sunt atât de multe cuvinte, cuvintele sunt foarte puține, bagajul e foarte mic. Întorcându-mă la ciolpani, când îi spovedeam, erau atât de supărați și atât de mâhniți, m-am dus, am făcut acest master, dar mi-am dat seama după un an că de fapt nu învăț niciun semn și m-am dus și m-am înscris la un curs. Am terminat cursul în vreo 3 luni de zile, 4 luni de zile, mi-aduc aminte că eram gata și m-am dus la zile, ce faci? S-a uitat la mine, atunci m-am pus în genunchi, a luat un pix, părinții nu dăduseră la școală, dar îi învățaseră în schimb să scrie rudimentar. Cât de scurt, dar să se exprime. Tu bolnav, iau înapoi, spun. Nu, eu învățat semne. El, eu nu semne. În momentul acela a rămas blocat și mi-am dat seama, 2 ani și jumătate am făcut o ocolată de mare să-i spun în persoane că o iubesc. Am prins mâinile, mi-aduc și acum aminte, am prins mâinile mele și am spus, tu mă auzi acum ce spune ție? Înțeleg tot. Și atunci am vorbit, mi-aduc aminte că a venit doamnele de acolo, de la doamna asistentă și mi-a zis, părinte, nu stați jos! Era singura modalitate. Eram atât de fericit că mă pot înțelege cu persoana respectivă, încât nu vă puteți imagina. Am avut o bucurie extraordinară, m-a luat în brațe, m-a pupat. Era atât de bucuroasă că poate să comunice. Și în momentul în care în comunitatea din București s-a pus problema unui preot, mi-aduc aminte că la vremea respectivă preasimțitul Veniamin Gureanu este cel care a venit și m-a vizitat la centru, dar eu nu știam ce se ascunde spatele vizitei. Este cel care de fapt m-a adus cât mai aproape de București și m-a dus la comunitatea surzilor. Vă mărturisesc că s-a rupt o părticică din inima mea. Am plecat de atât de îndoit de la așezământul de la Ciolpani, pentru că murea fiecare bătrân în brațele mele și de acolo cumva venea un altul și învățam istoria din nou. Făceau parte din viața mea, erau ai mei, mi-i asumasem. Când am venit în București, am venit în comunitate, prima dată știam să vorbesc, și comunicam foarte puțin. Și mi-aduc aminte că în prima slujbă m-au gonit. Mi-am să plec, că n-am ce să căcaut, preotul dinainte care fusese, nu le spusese că pleacă. Nepregătindu-i cumva, i-au înțeles că eu am venit și l-am cam dat afară și mi-am luat locul. Și mi-aduc aminte că am suferit foarte mult atunci. Dar în schimb, în mintea mea știam că n-am venit aici întâmplător, că nu m-am plecat eu. E clar că este o rânduială a lui Dumnezeu. După o lună jumătate de slujit, când toți au înțeles, venirea mea a fost una care de fapt este în folosul lor și că îmi doresc să fim cu toții o familie, în momentul acela s-a umplut biserica. Eu cred că în viața noastră Dumnezeu de multe ori ne pune la încercare. Când nu ne dă, de fapt așteaptă să-i cere. Când noi stăm în fața unei uși care n-avem cheie, ne rogă doar să batem. Ne rogă doar să cerem și atunci El ne va da tot ceea ce avem nevoie. Din momentul am înțeles că în genunchi este cel mai bun loc unde Dumnezeu te ascultă și cel mai frumos, dar îți oferă nu ce vrei tu, mai mult decât îi ceri. Și de atunci cred că sunt răsfățat și mă simt un om împlinit, mă simt un preot fericit. Am cu adevărat, nu știu, cred că cea mai frumoasă cruce pe care Dumnezeu a putut-o dat-o, să o dea cuiva. Și chiar în sinea mea vă spun că mă rugam, Doamne, zic să nu mai iei de aici. De aici aș vrea să plec. Da, sunt cuvinte impresionante din partea unui om care este și preot militar, care a sărit cu parașuta, care a lucrat pe lângă penitenciar, la azil de bătrâni. E impresionantă toată activitatea dumneavoastră și mă mișcă cu atât mai mult cu cât spuneți că e o cruce pe care n-ați vrea să o schimbați niciodată. Ne pregătim să încheiem și aș vrea să vă întreb dacă aveți un moment special care v-a marcat existența în această comunitate. Cred că toate momentele vă marchează existența zi de zi. Da, cred că sunt foarte multe și toate pentru mine, nu știu, o importanță deosebită ca mod de a-L înțelege, de a-L percepe, de a-L simți pe Dumnezeu. Cred că, nu știu, unul dintre ele care îmi vine acum în minte este în comunitate avem o fată care nu poate nici să meargă, are o problemă locomotorie, de la mijloc în jos e paralizată și pe de partea cealaltă nici nu poate să vorbească. S-a mulțit atât de mult dragostea și bunătatea lui Dumnezeu ca mod de a ne raporta la ei, că am ajuns în momentul de față încât nu numai pentru cei care sunt cu probleme, dar avem de fiecare dată de Crăciun am ajuns cu grupul de voluntari pe care îl avem să oferim la nivel național în jur de vreo 1500 de scrisori. La 1500 de scrisori pe care le scriu copiii cu probleme, să putem să le răspundem și primesc un cadou acasă, din partea lui Moș Crăciun. Din partea celor cu suflet mare, care au înțeles că poate Dumnezeu le-a dat mai mult decât au ei sau copiilor au mai mult decât au ceilalți.
Și atunci, mergând aici în comunitate, să încerc să văd ce își doresc copiii care sunt efectiv țintuiți la pat, fata aceasta când cărucior cu rotile și care nu aude, am stat de vorbă cu ea, ne-am bucurat, ne-am jucat. Mi-aduc aminte că am jucat Remi cu ea în seara aceea, am jucat Șeptică și într-un final am întrebat-o, ce vrea să primești cadou? A stat să gândi puțin. Tu te întâlnești cu Dumnezeu mereu? Da, mă întâlnesc cu Dumnezeu mereu. Și când te întâlnești, ce îi spui? Păi, îl rog să mă ierte, că îl supăr. Pe de partea cealaltă, îi spun și ce mă rog alți oameni. Asta vroiam. Ai vrea să-l rogi și pentru mine ceva? Da. Vă spun că m-am gândit atunci că poate să înceară păpușa care va costa 15.000 de roni. M-am promut și eu duc. Mi-a zis în fiecare seară faptul că ei fac o labie, lectură perfectă, ce când stau aici, într-adevăr se vedea icoanele unde le-au puse, când mama mea se roagă întotdeauna plânge și îi spune lui Dumnezeu, la sfârșitul rugăciunii, Doamne, fă pe fetița mea să alerge 5 minute, să alerg și să n-o pot prinde. Și îți promit că nu o să mă cer nimic niciodată. Mi-a zis atunci, roagă-L tu pe Dumnezeu când te întâlnești cu El să mă ajute să 5 minute să mă ridic din căruciorul cu rotile, să alerg și mama mea să nu mă poată prinde. Doar atât, să mă lase oprinsă, să mă strâng în brațe, să mă pună înapoi și de acolo îi promit că nu vreau să mai plec niciodată. Ce, dar te rog frumos să nu-i spui cumva, să-i spui prima dată, că poate nu rezolvă tot ce îi spui tu și dacă îi spui mai la urmă și mă lași ultima, s-ar putea pe mine să nu mă ajute. O oră și jumătate n-am putut să plec din fața casei lor, am stat în mașină. Și am plâns și m-am gândit, Doamne, cât de ipocrit suntem noi. Ce ne lipsește? Cerem nimicuri, vrem lucruri care niciodată nu să ne bucurăm de ele și când le obținem spune că nu mi-a ajutat la nimic. Alergăm după orice și în final ne plângem că de fapt noi n-am avut timp să ne mântuim, n-am avut timp să iubim, n-am avut timp să fim, nu știu, să-L strângem în brațe pe cel de lângă noi. Și văd atâția oameni care cu părere de rău, îi văd lângă crucea mamei, a tatălui la cimitir, care plâng cu părere de rău că nu mai sunt în viață. Dar cât sunt aici, noi strângem în brațe? Sau poate copilul nostru nu-i dăm atenția care trebuie? Trebuie cumva să ne redefinim noi fiecare dintre noi. Minuni există în viața fiecăruia dintre noi, dar nu le putem vedea. Dumnezeu niciodată nu ne părăsește și Dumnezeu are 3 răspunsuri. Da, nu și încă nu este timpul. Să avem încrederea aceasta că dacă Dumnezeu nu ne-a dat ceva, nu ne-a dat că nu ne iubește. Nu, El nu ne-a dat că nu merităm. Dumnezeu nu se uită că avem nota 7 și nu putem să luăm premiul întâi. Avem premiul întâi toți. Dacă am reușit în ziua aceea, dacă am încercat să fim mai buni, să fim mai milostivi, să fim mai iubitori, să fim mai aproape de cel în nevoie, să nu uităm, să vedem cerul de nori și să pământul de iarbă, Dumnezeu este fericit, zâmbește și ne îmbrață și ne sărută în fiecare zi. Dumnezeu este iubire și niciodată nu ne dă decât ceea ce ne face fericit și ne ajută cu adevărat să ne simțim împliniți pe acest pământ. Suntem trecători. Sfântul Vasile cel Mare spune că inima noastră prin bătăile sale repetate nu spune nimic altceva. Mai bat, mai bat. Astăzi este un dar. La mulți ani ni se cântă o singură dată în an când am venit în această lume, poarta de intrare. Dar avem 365 de zile când este ziua noastră. Când putem pleca oricând, nu știm care dintre ele. Așa. Dar dacă nu vedem în firul de iarbă dragoste și bunătate, dacă nu vedem în floare recunoștință și mulțumire, nu putem să avem nici în suflet dar, dragoste, iubire, nici pentru Dumnezeu, nici pentru cei din jurul nostru. Vă mulțumesc, Părinte. Cu toată dragostea și ne ajute Dumnezeu să nu uităm că suntem trecători. Că mergem în fiecare zi, cât un pas, cât un pas, către întâlnirea cu Dumnezeu. Să fim primeniți, să fim frumos îmbrăcați și să zâmbim. Că viața, de fapt, ne oferă aceleași lucruri.